și dragi prieteni, without you, fără tine, astăzi de Valentine's Day ar fi foarte, foarte, foarte greu. În ton cu sărbătoarea zilei de astăzi, primim un pănculeț. Iubi, ce facem de Sfântul Valentin? Eu. Îți place Madridul? Iubi, da! Parisul? Oh my God, și mai mult. Bine, atunci o să ne uităm la Real cu PSG Peticii. Dacă Juventus cu ăla și cu Tottenham au făcut 2-2. Da, să vă văd. Ok, te iubesc, Nicule, te iubesc. Dar mai mult o iubesc pe chiașnă. Bună dimineața! Numai băiața. Nu mai vorbiți atâta, sunt la naiba mașină și mă țin aici să vă tot ascult. Poate vine șeful și vă treburi, de astea mă dă și afară dacă tot stau să vă tot ascult. Toți suntem datori cu o demisie, cu o plecare înainte de vreme. Asta este, nu e un capăt de țară. Paul Cosmin Nica este prost, așa că vă rog să avem grijă de el și să mai... ceva mai scurt și fără cu râsete cu de-astea. Vă rog foarte, foarte mult. Fără miere, lapte și miere. Dacă nu, să încerce o altă metodă. Să iasă el din mașină, să-l încuie pe șeful, să-l întisească cu tonul, ca să fură dată la maxim, că poate să-i facă și șeful și să asculte de mâine împreună. Sper că n-ascult acum șeful Cosmine. Sperăm. Bună dimineața, nu mai vorbiți atâta, sunt la muncă, dar dracu mă ține în mașină să vă ascult. Poate vine șeful și după trebuie să mă mai angajați la voi după aia. Vezi că scap de dracule de șef în viață. Ne-a mai sunat cineva la telefon, zice, bă, până mai lasă aici la confecții metalice să vă ascultăm. Și știi ce fac? Acum eu stau în mașină și vă ascult un pic chiar dacă întârzi la muncă. Dacă mă gândesc mai bine, poate nici nu mai merge astăzi deloc. Mâine. Da, deci că stau și ascultă radio și nu mai vor să muncească oamenii, auzi? Creăm probleme capitalismului în general. Dar fiecare cu feria lui. Dar care e problema? N-am înțeles. Ce, patronul ăluia de nu lasă să asculte radio la liber se gândește la noi doi, la patronul nostru? Da, voi, ci că încurcați business-ul, auzi, oamenilor. Da, așa e și suferim din cauza asta. Simona Minerva, bună dimineața, fainilor, vă și vă urez o zi faină, că eu nu am primit fluturașul de salariu. Sunt bugetară. E cea mai mică insectă din România, fluturașul. Păi la toi bugetarii, Simona Minerva, erați boieri, mă. Acum depinde și bugetar. Dar stai să vedem pe ce poziție, în cadrul cărei direcții. Na, ne pare rău. Sperăm să se rezolve povestirea, că oamenii ăștia au promis că o să fie bine. Iar vorbim vorbe la radio. Pregătire de Valentine's Day, am primit o poză cu nu știu ce balon e ăla, cu o inimă pusă în balonul ăla, nu știu ce cu balonul ăla. E balon pentru adulți. Am înțelegeața, ce bine că la voi nu cură dulceața din mixer. Zice Andrei, mulțumesc. De unde știi tu? Că... Poate apăsăm un buton. Marian Frânț, bună dimineața. Ce zice? Vând 75 de lei, îi vând pentru că nu am nevoie de ei, pentru că ceea ce vreau să-mi cumpăr de ei e 100 de lei și nu mi-ajung ăștia. Corect. Și așa că vând pentru 100 de lei, dacă se poate. Mi se pare un deal onorabil. Mulțumim frumos, Mariana. Bună dimineața de pe Facebook, Ruzina de Dome, Antonella, bună dimineața. Iar Ioana Angela, surprindeți iubita, zice Ioana Angela pe Facebook, Ruzina de Dome. Ce zice? Surprindeți iubita de ziua drăgostiților. Prezint-o soției. Ea este? E Valentine's Day, astăzi trebuie musai să ne iubim. Altcineva spune, Petronel, pregătiți-vă pentru că vin toate damele cu ghilimelele de rigoare, pun poze pe 14 astăzi, adică cu ce au primit de la gagicii lor, ciocolată, flori, parfumuri din alea la 15 lei și lor le cântă frigiderul, un sol major de pustietate ce e în ele, a? Gagici, ce-mi place cuvântul ăsta, gagici. Da. Da, mulțumim frumos și de asemenea poate îl găsiți pe băiatul ăsta belgianul care s-a trezit în cont cu 2000 de miliarde de euro. Nu l-au găsit înaintea noastră autoritățile, banca respectivă. A găsit el banii. Și pe urmă? E vorbă, s-a speriat rău de tot. Săptămâna trecută. A apărut o ambulanță care merge Trăpește oamenii și le prelev organele. Da, că să vină banii, 2000 de miliarde, să scoată bancomatul ăsta. Mai puțin de răbdare. Săracilor care sunt în voi în spatele meu. Da, eu chiar cred că e posibil un asemenea discurs să fiu executor cu jandarmul la ușă și îți spune, hai, gasta înapoi, hai, și tu îi zici, da, puțin jandarm, acolo e asistat social, ești tu banii decât timpul pe economie estimat de jandarm, ești un asistat social, ești un executor, Da, o să povestim, dar apropo de jandarm,
vezi cineva cu jandarmi, cum e cu jandarmi. E foarte nasol. O mașină de aia mică, deci nu dita mai mașină, stau într-un... o mașină de aia mică, cu scuturi, cu alea abia stau cu... Echipamente, gaze lacrimogene, tuburi, după ei. Vai de capul nostru. Vai de capul nostru. Ca să înțelegeți, au fost mașini care nu erau destinate transportului de persoane, erau destinate transportului de marfă. Autobuzele carosate. Am montat scaun. Hai băieți, misiune, postești, repede, că... Intră cu scutul acolo, intră cu scutul la o dată, dom'le, ce n-ai, mai? Hai, împingeți acolo în față, vă rog. Da, cam ciudat. Parcă-ți vine sâmbătă seara să treci de partea protestatarilor. Hai să ne întâlnim sâmbătă seară, în față la guvern. Vă rugăm frumos, nu incitați publicul ascultător. Vă rugăm frumos, nu incitați publicul ascultător. De ce dau glucoz în loc de miere, domnul? Așa. De ce dau glucoz în loc de miere, domnule? Pune tunurile pe aici. Dar se poate una ca asta, zice că o să fie la miere dacă îi alegem și pormă îmi bagă glucoză în miere, domnule? Că sunt sărac și nu interesează că mă îmbolnăvesc, domnule? Uitați, scrie miere polifloră și mai sus scrie Guvernul României. Nu avem cuvinte la treaba asta. S-a făcut analiză la mierea asta la Institutul de Cercetări pentru Apicultură și concluzia a fost că nici măcar n-a trecut pe gușa albine. Era glucoză industrială, aceste siropuri de glucoză, de fructoză, se obțin din cereale. Din punct de vedere al procesării acestor produse, se fac niște tratamente cu niște produse chimice care pot dăuna organismului nostru. Așa că guvernul a dat unor nevoiași niște miere prin licitație, a cumpărat prin licitație dita mai mierea, care de fapt ați auzit ce a zis apicultorul.